Hi. Hi, how are you? How are you? Oh, I'm sorry. Hai Magia, hai prin apă. Cine prind? Hai că Ce faci acolo, Magia? Splash, cum facem splash? Așa, fă-te. Da. Să băgăm direct în cadă. Mami, nu e așa de adâncă cum era așa de... Da, Magia. Și. Bine, pa Magia. Ok.